Perioade stresante prelungite. În sânge crește nivelul hormonilor cortizol și prolactină. Efectul acestora se vede în toate lanțurile metabolice din organism. În stresul cronic, secretându-se în permanență, să zicem, cortisol, cortisolul acționează la nivelul ADN-ului diverselor celule, are receptor nuclear și de asta el modifică în timp metabolismul glucidic, metabolismul lipidic, dă tulburări la nivelul tiroide, semne de stres cronic cele mai frecvente, stare de oboseală excesivă, semne mascate de depresie, tulburări de potență, tulburări de apetit, variații în greutate. În sânge crește LDL colesterol, colesterolul rău. De asemenea, cresc trigliceridele, crește glicemia. Cum suferă tiroida? Dacă ai o rezervă scăzută de hormon tiroidien, îți agravează un hipotiroidism sau ai o boală autoimună tiroidiană, poți să faci o hipertiroidie. Sistemul imunitar, un organ difuz, este ușor de derutat, nu doare. Nu face diferența între un pericol real, vine o mașină spre mine, și emoțiile provocate de stres. Ce facem atâta vreme cât mediul înconjurător este agresiv prin el însuși? Chiar dacă locuiți mai bine de 8 ore într-o clădire de birouri, chiar dacă sunteți în pustietate. În cantități mari în sânge acționează asupra celulelor implicate în sistemul imunitar, așa numitele limfocite, și le reduce durata de viață. Și în timp scade numărul acestor. Un număr scăzut de limfocite înseamnă că nu mai sunt capabile să facă față unui război cu un inamic. Ca o armată decimată parțial, nu mai poate să lupte atât de bine. Apar viroze mai des, infecții urinare, infecții cutanate. Pauza activă înseamnă plimbare în aer liber. Sistemul imunitar vrea să fie mișcat. Hormonii de stres sunt reduși instantaneu, pentru că e produs un alt hormon care ne face să ne simțim bine, oxitocina. O plimbare prelungită seara este cel mai bun răspuns imun după stres.